Senatorul social-democrat Toni Mihail Greblă l-a acuzat astăzi pe ministrul educației Daniel Funeriu că face experimente pe tânăra generație în condițiile în care acesta nu are diplomele de studii recunoscute în țara noastră. Ministrul acesta, care este absolut inconștient, este un copilandru care a cutreierat prin lume și a făcut niște studii mai mult sau mai puțin recunoscute în țara noastră. Nici măcar diploma lui de bacalaureat nu e recunoscută în România. Și face experimente pe tânăra generație. În opinia senatorului Greblă, vina este exclusivă actualei guvernări, care nu a reușit să implementeze corect reforma în sistemul de învățământ românesc. În ultimii doi ani rău s-a accentuat. Politizarea este și mai mare. A fost întotdeauna. Politizarea este și mai mare. Salariile profesorilor au fost diminuate. Nu se mai știe cum se mai fac titularizările în învățământ. Toate astea, desființări de școli și așa mai departe, toate astea au bulversat învățământul românesc și am ajuns unde am ajuns. Greblă a concluzionat că elevii ar trebui îndrumați și spre alte școli de arte și meserii, sistemul de învățământ nefiind unul performant și actualizat cu cerințele societății în ansamblu.